Mă bucur să vă văd toți. Somnoroasă păsărele a avut un mare impact, nu numai pentru mine, dar și pentru copiii mei. La Cocare, trei năzbătioși, sunt așa acasă cu fund, dacă le cântam Somnoroasă păsărele, și eu că este vreme de Cocare. Și mai spuneau ei în japoneză, Somnoroasă păsărica. Da, Eminescu a avut o mare influență nu numai asupra lumii literaturii, dar și asupra artiștilor, pictorilor, și din vremea aia și din vremea de azi. Somnoroase păsărele, pe la cuiburi se adună, se ascund în ele, noapte bună. Trece lebăda pe ape, printre triste să se culce. Fie-ți îngeri aproape, somnul dulce, somnul dulce. Doar izvoarele suspină, numai codrul negru tace, dorm și florile în grădină. Dorm în pace, dorm în pace. Peste nopții ferie se ridică mândra lună, totul e vis și armonie. Noapte bună, noapte bună. Bravo!